Minecraft, dar dacă ating apa, se încheie videoclipul și mor. Bun. Am început. Deci nu trebuie să ating apa deloc. O ia pe acolo. Hai de capul meu. A, și scopul este să găsim un diamant. Și să-l luăm în mână. Trebuie să punem practic. Să trecem la minat. Așa, mi-am făcut itemele. Și acum ar trebui să găsim o mină. Dar nu cred că ar trebui să mergem în direcția asta. Dar cred că ar trebui să găsim un sat cu fierar ca să găsim diamante, că din mină nu prea aș crede. Că de obicei îmi ia vreo 2 minute și nu vreau să fac episodul ăsta prea lung. Ah! Mamă! Ce era să ating apa? Nu, nu mai merg. Pe acolo. Mori. Vacă toantă. Wow, dacă avem oase. Bă, ok. Ok. Coal. Deci nu trebuie. Ok, deci trebuie să merg. Și am văzut niște coal pe aici. Dar nu e aici? Pe unde-i coal-ul? Unde-i coal-ul meu? Pentru coal am venit. Uite-l acolo, uite-l acolo. Că mi-am luat țeacă. Mă duc să caut o mină, că... O mină, doar o mină vreau. Dacă nu sat. O savană. Da, știu să mi se facă mâncarea și mă duc să văd pe acolo. Poate găsesc un sat. Nu am văzut atâtea flori nici măcar pe serverul meu de survival. Că nu mă joc cu el de ho-ho. Așa. Mină, yes! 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 Uite, în care mină să merg? În care pe când aia merg. Da. În asta. Dacă dăm că nu e o mină. Da, cred că îmi trebuie niște părțe. Așa. Pe aici.
locul potrivit să minez. Sau poate că da. Au. Oh, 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 oh. Cred că o să intre acolo. Oh, sunt aici. Pizza. Oh, nu, nu, nu. O ieșit din apă scheletonul. Scheleton zgârcit. Oh, nu. Stai. Am atins apa.